Salut, prieteni, și bine ați revenit la o nouă aventură la pescuit. Mă aflu din nou în Cehia, pe lacul Bres, iar alături de mine este Mihai, un membru al canalului. Salut, Mihai, Salut, și salut. îmi pare foarte bine că Și ai mie. acceptat invitația de a pescui împreună. Este o partidă de primăvară, apa este încă destul de rece. Pescuim de această dată în coada lacului, este chiar ultimul stand, standul numărul 11. Rămâneți alături de noi pentru a vedea ce stil de pescuit o să dea rezultate cele mai bune, întrucât Mihai este un pătimit al pescuitului la metal feeder, iar eu o să pescuiesc cu boilers-uri, bineînțeles. Vă doresc vizionare plăcută și să ne vedem cu cât mai multe capturi. Fire întinse, Mihai! Fire întinse și ție. Mersi! Avem aproximativ 5 ore deja de când am făcut prima lansare în apă, însă nimic, nicio trăsătură. Aici am o critică de 20 de mm pe care vreau să o modific cu o critică de 16 mm. Mihai a reușit să prindă un pește deja, un crab la aproximativ 4-5 kg. Vreau să văd dacă la un moment mai mic reușesc să prind și eu un pește. Până acum peștii nu și-au făcut apariția pe lansetele mele. Montura este una cu plumb pierdut, o montură destul de suplă, căruia o să-i atașez un săculeț solubil, iar la cârlig o critică simplă de 16 mm. Ce am în săculețul solubil sunt bile de 16 mm, atât solubile cât și semisolubile. Cam asta este toată montura. Vedem cum o să decurgă în continuare partida. Deși am întreținut un pat de nadă, astăzi, pe timp de zi, din cobră, peștii nu au vrut să răspundă. Am nădit aproape de malul de vis-a-vis, unde sunt mai mulți copaci căzuți în apă, un loc destul de provocator, spun eu. Acum am hotărât să introduc spombul pentru a crea o zonă mult mai restrânsă, un pat de nadă mult mai restrâns. O să nădesc în continuare doar boilers-uri. Am aici îngăleat atât boilers-uri de 16 mm, solubile, semisolubile, de 20 de mm, pe care le-am hidratat cu lichide hidrolizate, iar peste am adăugat mix de boilers. Sper astfel ca aceste boilers-uri să transmită semnale mult mai intense în apă către pești și să-i cheme la masă. De altfel, pe timp de zi și în celelalte partide pe care le-am avut aici, peștii pe timp de zi nu au prea răspuns. Au făcut-o, în schimb, mult mai bine pe timp de noapte. Rămâne de văzut și acum cum o să decurgă partida până la sfârșit. Am trecut la o nouă rachetă de rădire, este o rachetă de la Advance Spider, și asta pentru că racheta de la Spomb în ultimul timp m-a dezamăgit foarte mult. Pe această cale apelez chiar și la voi pentru a vă întreba voi ce rachete folosiți. Cea de la Spomb în ultimul timp se deschide în aruncare, se rupe arcuri, este doar cu probleme. Pescuitul îl fac clipsat, tocmai pentru
faptul că nada să cadă cât mai grupat, pentru a nu împrăștea nada pe o suprafață destul de mare în apă. Astfel, prin acest nădit clipsat, încerc pe cât de mult pot să amortizez din sunetul spombului la contactul cu apa. Cum am spus, firul este în clips. După lansare, bățul îl las pe spate. Iar în momentul când firul atinge clipsul, duc bățul în față și astfel sunetul din momentul în care spombul atinge apa este unul mult mai mic. Astfel încerc ca să nu sperie nici peștii atât de mult prin năditul cu spombul. Am terminat cu năditul și am fugit la Mihai pentru a afla puțin din secretele pescuitului la Method Feeder. Mihai, dacă vrei să ne spui ce folosești, cu ce pescuiești? Păi, nu e niciun secret, nadă făcută de mine, după rețetele tale. Super, asta chiar mă bucură, asta întărește motivul și mai mult de a-ți face singur propriile nade și mumeli. Micropelete, de 2, de 3 și de 4, așa, separat. Și Da. nadă amestecată, cu micropelete. Mihai a avut destul de multe prezentări, a reușit să prindă chiar și 2 crapi astăzi și carași foarte frumoși, mari. Acum a trecut pe o lansetă pe squid și pe o lansetă pe belacean. Rămâne să vedem ce rezultate o să aibă cu ele. A trecut aproximativ o jumătate de oră, cred, de când a repoziționat Mihai lansetele, iar belaceanul a produs o trăsătură care, după cum spune el, este un pește mai mare. Adrenalina crește. Momeala a fost o critică de 20 de milimetri. 16, da? Nu, 20, 16 e squid-ul. Da, 20. 20, da. Da, e 20. Da. Se aude după frâna de la mulinetă că a fost critică de 20. Unde se duce? Nu ce se fac, da. Lanseta a fost poziționată chiar în malul de vis-a-vis. Astăzi a fost un timp însolit, frumos, cald, de primăvară, temperaturile puțin peste 20 de grade și cu siguranță și peștii s-au ridicat în masa apei pentru a se încălzi de razele de soare. Este al treilea pește prins de Mihai, crap mă refer. El a mai avut plătit și carași mult mai mulți. Deci în momentul de față avem 3-0. Deși nu este concurs între noi, vorbim, mai facem și noi o glumă. Sper să activeze vadul tău. Da, în seara asta și eu am nădit destul de bine, cred că în jur de 2-3 kg de boilesuri. Încet se apropie de mal. Nada homemade, din nou își spune cuvântul. Uite ce frumos a culisat Method Feeder-ul pe fir. Mă bag în apă. Să paschează în suf. Sperăm că nu. Uite aici, vezi în suf în cur. Să mă duc să fac puțină gălăgie.
Da, e băgat aici. Păi, să ajungi chiar la apă, nu. Doar dacă vii cu lanseta pe sus și dacă este el de aici. Da, dar ai firul și peste o creangă din asta uscată. S-a dus? Da. Din păcate peștele a scăpat. Asta este. N-avem ce face. Păcat. Se întâmplă la pescuit. Doar eventual dacă... s-a dus. Nu, ce era să fac? Nu aveai ce să faci, nu ai avut ce să faci. Asta e. Data viitoare. Vine altul. Belacean mai este. Nu fi dezamăgit. A fost foarte mare, nu știu ce casă. Da, a fost frumos, foarte frumos. Bună dimineața! După o așteptare destul de lungă, am reușit și eu să scot un prim pește afară, la saltea. Un crab comun, are peste 10 kg. Nu îl mai cântăresc acum, este puțin și prea obosit. Am tras destul de mult de el pentru a scoate din agățătură. A intrat pe o bilă critică, echilibrată de 20 de mm. Întrucât trăsăturile au lipsit de azi noapte, azi de dimineață, am făcut o mică modificare și asta după ce Mihai a prins ce mai bine clipsat în malul de vis-a-vis. Am clipsat și o lansetă, am făcut o mică pungă PVA și cu o critică de 20, iar într-un timp foarte scurt am și avut o trăsătură. Asta este un mod foarte, foarte interesant, pentru că nu prea vine pe patul de nadă peștele. Circulă mult în malul de vis-a-vis, din ce am observat. Hai, ridică-te să te vedem. Și patul de nadă l-am făcut în față la agățătură. Nu prea bine. Peștele din el, gata! E al nostru. Da, este un exemplar frumos. Oriunde. Asta e micul monstru de brezi. De data asta o să-i fac și o cântărire. Să vedem cât are mai exact. Aduc rapid cântarul. $12.40 mi arată cântarul, deci undeva la un 11 kg și ceva. Acum să-i redăm libertatea și să-i mulțumim pentru vizită. Du-te frumosul. Ești liber. Exact la buza stufului. La botul monstrului. Mihai nu se lasă pe gubaș și în scurt timp o nouă captură, tot din mal. Hop.
Nu o oglindă. Opa! Gata. Am reușit să scoatem. Asta ce-a intrat critică de 20 mm. Și montura. Vă arată Mihai. Montura câștigătoare. După pe nemară, da? Nu. Luptă destul de bine. Gata, a plecat. Acum hai să aflăm de la Mihai cu ce pescuiește el mai exact. Micropelete, am picat cu nadă. Ca și ieri. Ca și Mai mult micropelete astăzi. vizezi mai mult crape, adică să faci oarecum o mică selecție. Selecție, da. Le-am pus și critică mai mare la crălii. Nu mă deranjeze. Da, Dublă încărcare. și la apă cu ea. Ce nadă din ce ai folosit până acum îți place cel mai mult, îți dă rezultate cel mai bune? Care am făcut acum. De anul trecut e făcută. O rețetă. Cam ce combinație ai, dacă poți să dacă vrei să ne o divulgi. Mix cu 50-50, făină de pește. Și dai să meargă. Pește la câlip. Da, combinația câștigătoare. Am făcut o nouă modificare a strategiei, întrucât am prins și o plătică de acolo din margine. Am trecut la arma mea secretă, să spun, momitorul. Am făcut o nadă destul de simplă, este compusă din pelete pe care le-am înmuiat puțin cu lichide hidrolizate, iar peste am adăugat puțin mix de boiles, mixul de la rețeta de squid, umectate puțin, se leagă foarte, foarte bine, o să le pun pe momitor. Astfel, modul de a schimba este unul mult mai rapid decât cu punga solubilă și eu cred că și rezultatele sunt mai bune cu momitorul decât cu punga solubilă. Nu o să renunț la pescuitul în margine, o să-l mai practic, întrucât pe patul de nadă nu am mai avut prezentări, nu am renunțat nici la patul de nadă, în continuare l-am întreținut cu câte un buzunar de boilesuri. Am și acolo o lansetă tot timpul cu critică de 20 de mm, am pus și bilă semisolubilă. Sper că peștii să răspundă mult mai bine la patul de nadă pe care l-am creat și pe care îl întrețin. Cam asta este toată montura. Critică de 20 aici, momitorul și o trimitem la apă. Au venit iar în zonă. Uite și la mine. Hai. Haide. Da, ai ceva aici. Da, la mine e calas. Ecco, mai liberăm rapid. Uite că bine au tocat-o. I-am pus o semisolubilă acum. Să încărcăm repede momitorul. Pe la cean de 20. De la cean 20? Pe amândouă am avut aceeași. Bilă. Ori. Dar nu a fost critică, bilă Pe tingăleată. bilă. Da. Pe amândouă am băgat bilă, să nu mă deranjeze cara și de-aia m-am și pus în față. Da, păi chiar sunt foarte enervant.
prea mulți carași. Mulți, da. Sunt prea exagerat de mulți. Foarte mult pește mic acum, da. Asta cred și eu că e o problemă în momentul de față cu bila, cu squid-ul, că e, cum e și semisolubilă, imediat o toacă, o rod. Da. Prea mult pește mic, exagerat de mult pește mic. Da. Și belaceanul exact asta face. E mult mai... Aia e după dorsalul, wow. Da. Hai că peștele e frumos. Cred că a scăpat. Sau? Da. Bun, s-a întors. Hai că vine încet. Hai, întoarce-te înapoi, mă. Întoarce-te înapoi. Uite la că e al nostru, gata! Hai, ăsta e 10. Bravo, Mihai, bravo! Bravo! Asta e 10, în sfârșit. Cum vin în zonă, cum îi prindem, vezi? Când nu sunt în zonă, nu avem ce să le facem. Da, acolo. Da, Și slingul 1 kg acolo, 9 kg. 9 kg, da. Bă, ce roi, nu a obosit asta. Ah, uite, iară. Acum te-am aruncat, dar cred că iară ceva mic. Sigur. Așa, i-am pus pilătoare. Da, tot din ăsta mic. De la ceanul din pelete. Mamă, ce de la baie de caras. De azi dimineață peștii ne-au cam părăsit, trăsăturile de crape au dispărut, chiar dacă am introdus momitorul, doar caras și plătică am mai reușit să prindem. Acum în seara asta Mihai a mai punctat cu un crap frumos de vreo 9 kg, 9 și ceva. Eu am luat hotărârea de a miza pe o carte a nădirii, mai exact să dau o cantitate mai mare de boilesuri. Am amestecat aici atât squid cât și puțin belacean, pentru că squidul este un boiles semisolubil și numărul de pești mici din zonă, mă refer aici caras și plătică, este destul de mare și distrug bila foarte, foarte rapid. Iar cu belaceanul sper ca această bilă să rămână mult mai mult timp pe patul de nadă în așteptarea peștilor mai mari. Rămâne de văzut dacă o să dea rezultate strategia pe care am gândit-o în această ultimă noapte pe care o mai avem de petrecut aici pe lacul Brezi. La monturi o să merg pe ceva simplu și eficient care de fiecare dată când am pescuit cu boiles curat ne-a adus rezultate, adică plumb pierdut și combi rig, pilă de 20 la cârlig, atașat un săculeț solubil mic cu câteva boilesuri și puține pelete. Iar dacă peștii mici o să mă deranjeze, bineînțeles că o să renunț și la acest săculeț solubil. Hai să vedem ce ne aduce ultima noapte standul lungi pe lacul Brezi. Nici o partidă de pescuit nu seamănă cu cealaltă. Deși am venit cu speranțe mari, peștii nu au răspuns așa cum ne așteptam noi. Azi noapte, deși am dat o cantitate destul de mare de boilesuri în apă, am reușit să prind doar un crap mai mic, aproximativ la 2 kg, iar pe bila de squid mi-a intrat un caras, ceea ce mi-a pus un semn de întrebare că peștii au fost, sau peștii mici au cam distrus patul de nadă datorită boilesului semisolubil din squid. Mihai, cum ți s-a părut ție partida? Ce părere ai sau ce impresii tragi tu după această partidă? Da, am venit cu așteptări mari, ca fiecare partidă vin cu așteptări mari Da. de acasă. Exact. Da, și se schimbă pe parcurs. Și
Da. Pește foarte mult și mic, caras. Da, foarte mult pește mic care ne-a îngreunat situația, ne-a îngreunat partida de pescuit. Peștele mare nu prea a răspuns așa bine la momelile mai mari. Dacă puneai momeli mai mici, imediat era prezent peștele mic, carasul și plătica. Și astfel asta ne-a îngreunat oarecum și situația. Ultimul pește prins și de Mihai a fost aseară. De aseară nu ai mai reușit să prins nici tu nimic. Nici în dimineața aceasta nu am mai reușit să producem nicio trăsătură. Deși am făcut o liniște deplină, nu am mai schimbat nici lansetele, tocmai în ideea de a permite peștelui și a da încredere să vină în zona noastră, însă aceștia nu și-a făcut prezența. Eu cred totuși că peștele nu a fost foarte prezent nici în zona noastră de pescuit și mă bazez pe faptul că trăsăturile au venit foarte rar. În momentul în care peștele a tranzitat zona, am reușit să producem și o trăsătură sau maxim două, după care a fost pauză. Nu s-a mai întâmplat. După masă s-a întâmplat asta. Da, mai mult după masă, exact, după masă. Și mai mult la tine două trăsături consecutive, pentru că eu am avut doar două trăsături de crap în toată partida. E foarte greu de evitat peștele mic și cu micropelete, cu ce am dat eu la fideri. E greu de evitat. E greu să le eviți, exact. Ai nevoie de boilesuri și boiles tare. Da. Aștept să vină peștele mare. Asta a fost confruntarea noastră dintre Method Feeder și Crab Classic. Deși peștele a răspuns foarte, foarte greu, îl declar câștigător pe Method Feeder, pe Mihai. Felicitări, Mihai! Ai un număr mai mare de pești prinși. Eu am reușit doar 2, din păcate, dar trăim cu speranța că următoarea partidă o să fie mult mai bună. Așa că rămâneți alături de canal, pentru că urmează, bineînțeles, o nouă aventură la pescuit. Iar până atunci vă mulțumesc de vizionare și vă spun fire întinse tuturor. Vă salut! Am mai reușit să mai produc o trăsătură acum pe final de partidă. Mihai deja și-a strâns echipamentul. Da, nu este un pește foarte mare. Însă când nu ai trăsături, este foarte binevenit. Vine și Mihai să mă ajute cu minciocul. Încă nu a plecat, doar că și-a strâns echipamentul. Hai să... Așa, am niște emoții la peștele ăsta. Chiar îi spunea la Mihai că presimt că o să mai vină o trăsătură. Și a și venit. 7-8 kg. Gata, e al nostru. E al nostru. Ceea ce vreau să vă arăt, chiar vorbeam cu Mihai în dimineața asta despre faptul că peștii au o burtă foarte, foarte plină. Noi spunem că au intrat și la bătaie. Uite, ăsta este plin chiar și de boilesuri. Însă în dimineața asta am văzut foarte mulți pești și ieri am observat chiar în coada lacului sărind și spunem că peștii se cam preocupă și cu alte activități. La câlig am avut o bilă tare, 20 de mm belacean. Peștele a fost înțepat perfect. Hai să vă arăt acum și peștișorul. Este unul mai mic, dar unul frumos, unul de rămas bun. Da, am trecut pe belacean pentru că squidul este semisolubil, atrage foarte mult peștele tale mai mică. Și astfel am pus și la câlig belacean. Mulțumim, voinicule! Îl și eliberez să se reîntoarcă în libertate. Ceau, voinicule! Iar pe voi vă salut și vă aștept la o nouă aventură la pescuit, alături de No Name Carp Hunter. Vă salut! Partida ia amploare acum când trebuie să plecăm acasă. Aceeași lansetă, repoziționată, am mai produs încă o trăsătură. De data asta este un pește și mai frumos. Eu zic că trece de 10 kg, doar puțin să se liniștească. Un pește care are și el burta plină, ceea ce îmi dă încrederea că și mai mult că peștii au și alte priorități în acest moment. Este puțin cam nervos,
O să încerc să vi-l arăt. Hai să încerc rapid să vi-l arăt. Un superb comun de lacul Brezi pe sfârșit de partidă. Pe acesta o să încerc să-l eliberez așa direct. Haide, frumosule. Ești liber să te duci. Ce sfârșit de partidă!